Da, la Institutul de Cercetări Juridice a condus un grup de cercetători care a elaborat acel cod din 1968, motiv pentru care Nicolae Ceaușescu, printr-un decret al Consiliului de Stat, îi decorează pe toți acești cercetători în funcție de cuvintele domnului. Revenind la Petre Gheorghe. Mi l-am ales pe Petre Gheorghe pentru că reprezintă un fel, un caz aparte, în sensul în care provenea din aripa bulgară a Partidului Comunist. Și această aripă, bulgarii erau în facțiunea bulgară în Partidul Comunist, erau cei mai radicali, în sensul în care ei activau foarte mult în quadrilater, în zona de sud a României și militau, formele lor de a milita erau foarte violente. Ei putau tot timpul la brâu grenade, pistoale, puști. Ei, într-adevăr, erau în luptă armată, putem spune. Mai ales pe frontiera de sud, provocau tot timpul incidente. Și acest Petre Gheorghe a luptat și în cadrul mișcării revoluționare dobrogene DRO în anii 20 și apoi intră în UTC, mă rog, devine un pic mai soft în anii 30, renunță la această metodă de a lupta în cadrul Partidului Comunist în aceste metode violente și activează în anii 30, activează în cadrul organizației UTC a Capitalei. Iar cel mai atras, un lucru care m-a atras la acest personaj este faptul că în timpul războiului, cel de război mondial, el a fost comunistul cu cel mai important rang, cu cea mai importantă funcție în cadrul mișcării comuniste, care a fost executată, arestată, judecată și condamnată. Și m-am întrebat de ce oare un personaj cu un asemenea rang este foarte puțin cunoscut și de ce comuniștii, totuși, cei cu funcții foarte importante în mișcare, au supraviețuit al celui de-al doilea război mondial. Adică, dacă stăm să o luăm, Ion Vințe, Constanța Crăciun, cei care erau în lagăre și închisori, Gheorghe Udej, Nicolae Ceaușescu, cei care erau în libertate, Iulian Angheliu, toți cei cu funcții, au supraviețuit. Ion Antonescu nu i-a condamnat la moarte, adică îi aveau un vizor. Au fost căderi în sensul arestări ale unor grupuri comuniste în timpul războiului foarte mari. Aproape lunari erau arestate loturi întregi de comuniști. Totuși, de ce un singur comunist cu funcție importantă a fost împușcat, ca și împușcat? Marea majoritate a celor împușcați în timpul războiului erau comuniști împușcați în timpul războiului, erau niște necalimeni în mișcare. Cristina a scris foarte bine despre Filimon Sârbu, primul comunist împușcat după izbucnirea războiului. Au mai fost împușcați, nu știu, șoferi, muncitori, tipografi, niște oameni care nu dețineau nicio funcție importantă în mișcare. Și eu cred că Ion Antonescu a vrut să-și asigure o monedă de schimb în cazul în care ar fi pierdut războiul. Altă cauză ar fi faptul că s-ar corupție foarte mare. De pildă, în cazul lui Ioan Vințe, cel care era, mi se pare, șeful Uniunii Tineretului Comunist pe Capitală, este prins, arestat, judecat și intervine pe lângă șeful serviciului secret, Milu Aliu, pentru că el provenea din Ardeal și a avut legături pe linia cu aripa